În primul videoclip am explicat ce este sensul giratoriu și care este traseul optim de urmat pentru ca sensul giratoriu să nu se blocheze. Dacă vei respecta logica fluenței în sensul giratoriu, acesta va rămâne un nod de trafic rapid și nu unul blocat. După cum poți vedea, toți cei ce doresc să utilizeze prima ieșire a sensului giratoriu au cale liberă, nu se intersectează cu tine și pot traversa sensul giratoriu fără să oprească inutil. Doar cei din penultima intersecție, față de ieșirea ta, vor fi blocați, întrucât se intersectează cu tine, care ești deja în sensul giratoriu și ai prioritate. Dacă nu vei respecta această logică și vei aplica urechea la nu știu ce canal YouTube care și-a luat numele fals de DRPCIV pentru a-și aruga autoritate și pentru a obține vizualizări, de la vreun instructor idiot care îți spune să ieși din sensul giratoriu din banda 2 sau 3, sau de la vreun polițist youtuber care îți arată uniforma de polițist pentru a întări tâmpeniile pe care le debitează, atunci vei bloca atât intrările în sensul giratoriu, cât și pe cei care au intrat corect și vor să iasă corect din banda 1. Virajul la dreapta se face doar din banda 1. Dorel, se aude? Sensul giratoriu nu este o intersecție. Este un drum principal în curbă la stânga, fără capăt. Și nu trebuie să fie în formă de cerc. Poate lua forme diferite în funcție de arhitectura locului, cum vedem în aceste imagini. Și pentru ca să fie clar pentru toți comentatorii care susțin sus și tare că sensul giratoriu este reprezentat de intersectarea mai multor drumuri, străzi, artere sau cum vreți voi să le denumiți, am să vă arăt de ce este complet fals. Există situații în care avem un sens giratoriu pe o singură arteră de circulație. Intrăm pe această stradă și... Opa! A apărut un sens giratoriu. Cu cine se intersectează această stradă? Cu sensul giratoriu. Doar cu sensul giratoriu. În acest caz, nu există o intersectare a mai multor străzi. Acest sens giratoriu este amplasat într-o singură stradă. Sper să fie clar pentru toți cei care au crezut că sensul giratoriu este reprezentat de toate intersecțiile din sensul giratoriu. Nu. Sensul giratoriu este doar acest cerc în care mă învârt eu acum. Străzile secundare pot fi una și aceeași stradă sau mai multe străzi diferite care se intersectează cu sensul giratoriu. Drumurile secundare care se intersectează cu sensul giratoriu nu sunt și nu reprezintă sensul giratoriu. Sensul giratoriu este doar drumul principal în care intră sau ies drumurile secundare. Nu trebuie să ai o intersecție de drumuri pentru a avea un sens giratoriu. Circulând în sensul giratoriu, ai prioritate de trecere în fața celor care intră în sensul giratoriu. Deci, atunci când intri în sensul giratoriu, trebuie să dai prioritate tuturor celor din sensul giratoriu cu care te intersectezi. Dacă nu te intersectezi cu cei din sensul giratoriu, nu trebuie să le acorzi prioritate. Ăsta este sensul giratoriu și logica lui. Să reducem opririle în aceste intersecții cu sensul giratoriu. Dacă în sensul giratoriu cu o singură bandă pe sens, majoritatea șoferilor știu cum să circule, legislația fiind suficientă pentru a înțelege dinamica intrării și ieșirii, în sensul giratoriu cu două sau mai multe benzi, avem o problemă, pentru că legislația nu are prevederi specifice pentru acest tip de sens giratoriu, aplicându-se reglementările generale pentru încadrarea pe benzi, lucru care este nociv pentru fluența sensului giratoriu. Regula generală ne spune că banda 1 se utilizează pentru direcția înainte și pentru a vira la dreapta, ceea ce este greșit în sensul giratoriu. În acest fel, vom bloca inutil intersecțiile din sensul giratoriu și vom crea conflicte cu cei ce intră în banda 2 și vor să utilizeze banda 1 doar pentru ieșire. Să vedem cum. Voi intra în sensul giratoriu în banda 1 și voi păstra această bandă până la ieșire. În prima intersecție, blochez intrarea celui care vrea să intre. În a doua intersecție, blochez intrarea celui care vrea să intre. În a treia intersecție, blochez intrarea celui care vrea să intre. La a patra intersecție semnalizez dreapta
iar cel care vrea să intre poate intra fără să-mi acorde prioritate pentru că nu ne intersectăm. Acum voi intra în sensul giratoriu direct în banda 2 și voi ieși din banda 1, urmând traseul optim pe care vi l-am arătat în primul episod despre sensul giratoriu și secretele lui. Să vedem cum influențăm fluența sensului giratoriu. La prima intersecție, dacă cel ce vrea să intre are intenția de a ieși la prima ieșire, poate intra nestingerit pentru că nu ne intersectăm. La a doua intersecție, dacă cel ce vrea să intre are intenția de a ieși la prima ieșire, poate intra nestingerit pentru că nu ne intersectăm. La a treia intersecție, dacă cel ce vrea să intre are intenția de a ieși la prima ieșire, poate intra nestingerit pentru că nu ne intersectăm. La a patra intersecție, dacă cel ce vrea să intre are intenția de a ieși la prima ieșire, poate intra nestingerit pentru că nu ne intersectăm. La a cincea intersecție, dacă cel ce vrea să intre are intenția de a ieși la prima ieșire, poate intra nestingerit pentru că nu ne intersectăm și eu pot să mă învârt toată ziua în sensul giratoriu fără a-i bloca pe cei care vor să intre în sensul giratoriu și să iasă la prima ieșire. Ieșirea. Cum ieșim din sensul giratoriu? Cu o intersecție înainte de ieșirea pe care dorim să o utilizăm, semnalizăm dreapta pentru că schimbăm banda a doua cu prima bandă. Regula generală spune că nu putem vira la dreapta din banda a doua, decât dacă există două benzi pentru a vira la dreapta. Când începem semnalizarea, îi spunem șoferului care vrea să intre în sensul giratoriu că ne vom intersecta, chiar dacă el are intenția de a ieși la prima ieșire. Acum, el are obligația să acorde prioritate de trecere tuturor vehiculelor din sensul giratoriu cu care se intersectează. Deci, în acest caz, cel ce intră trebuie să oprească și să-mi dea prioritate. Să mai spun că asta e prioritatea de stânga? Sau o să sară toți netoții în sus? Nu există prioritate de stânga! Instructorul mi-a spus altceva! Mă rog, e greu să afli ce a vrut să spună autorul. Bun, acum schimbăm banda a doua cu prima bandă și ieșim din sensul giratoriu. La ieșire, cel ce vrea să intre va vedea intenția mea de a ieși prin semnalizatorul care este încă deschis și va putea intra în sensul giratoriu dacă în stânga mea nu este un alt vehicul care să fie în mișcare prin sensul giratoriu. Dacă există un vehicul în stânga mea, pe banda a doua a sensului giratoriu, există două posibilități ipotetice. A. Dacă vehiculul din stânga mea continuă în banda a doua, în această situație, cel ce intră poate intra în banda 1 pentru a ieși la prima ieșire, pentru că nu se va intersecta cu vehiculul din stânga mea. Și B. Dacă vehiculul din stânga mea semnalizează dreapta, e semn că acesta vrea să schimbe banda a doua cu prima bandă pentru a ieși din sensul giratoriu la următoarea ieșire, situație în care cel ce intră trebuie să oprească și să-i dea prioritate. Unii băieți care îi dorel spun că ei pot ieși din sensul giratoriu din banda a doua. Explicațiile instructorilor tembeli sau a milițienilor youtuberi pot duce la accident. Eu sunt în banda 1 și ies din sensul giratoriu prin viraj la dreapta. În momentul în care eu virez dreapta, pot să aleg oricare din benzile ieșirii. Așadar, voi ieși ori în banda 1, ori în banda 2, în funcție de traseul meu viitor. Dacă ies în banda 1, atunci Dorel din banda 2 poate ieși deodată cu mine din sensul giratoriu. Dar dacă după ce ies din sensul giratoriu, la următoarea intersecție voi vira la stânga, atunci voi ieși din sensul giratoriu, intrând în banda 2 a străzii sau a ieșirii pentru a pregăti următorul viraj la stânga. Dorel care știe că el poate ieși din sensul giratoriu din banda 2, ori îmi va tăia fața, ori va provoca un accident. Cine e de vină? Dorel. Pentru că legislația spune că pentru virajul la dreapta utilizăm banda 1, iar Dorel a ieșit din banda 2. Practic, nu s-a încadrat corespunzător pentru virajul la dreapta. Unde e băieții inteligenți care este și să-mi spună că în imagine e linie continuă pe care nu pot să o încalc? Ei bine, la intrarea într-o arteră cu mai multe benzi pe sens, nu ar trebui să găsim linii continue sau o linie continuă cum este aceasta. Dar nu toți meseriașii cu bidineaua știu asta. Un vehicul lung, cum ar fi un autobuz, un camion, o autorulotă,
un vehicul cu remorcă, capra cu 3 iezi, nu vor putea respecta linia continuă pentru că spatele vehiculului ar urca pe trotuar și ar putea răni pe cineva. Un vehicul lung va avea nevoie de mai mult spațiu pentru a face virajul la dreapta. De aceea, cabina șoferului va intra pe banda a doua din această imagine pentru ca spatele vehiculului să se încadreze corect în virajul la dreapta. La final vă mai spun o poveste despre linia continuă. Bine, Dorel. Bine. Te-am auzit. Simt că ești aici. Respectăm marcajul tâmpit, facem virajul la dreapta din banda 1 în banda a doua, într-un arc de cerc mai mic. Acum e mai bine? Sau acum e bine? Și acum, poți tu să virezi la dreapta din banda a doua? Sau e aceeași situație de conflict care poate genera accident? Disclaimer. Regula nu se aplică pentru posesorii de BMW. Voi aveți liber la orice vă trece prin cap, da? Liber. Hai să vedem altfel. Dorel, dacă ești la volanul mașinii gri, nu poți ieși acum din sensul giratoriu, pentru că mașina roșie are dreptul de a ieși din sensul giratoriu și a intra în artera secundară în oricare din benzi, pe oricare din benzi, ori în banda 1, ori în banda 2. Dar semnalizând dreapta, le spui celor care vor să intre că schimb banda 2 cu banda 1 pentru a ieși la următoarea ieșire. E clar? Dar dacă eu sunt milițianul YouTuber care merg tot sensul giratoriu pe banda 1, ce face Dorel pentru a vira la dreapta? Îmi va tăia fața, nu? Cum e, Dorele? Așadar, priviți sensul giratoriu ca pe o arteră principală cu sens unic, care are din loc în loc câte o intersecție, cu câte o stradă pe partea dreaptă. Hai să vedem din nou. Acum ți-e mai clar ce e sensul giratoriu? Ce au mai comentat Dorei? Unii au spus că în România sunt sensuri giratorii mici și nu se poate aplica logica prezentată pentru că nu este timp și spațiu pentru a intra în banda 2 și apoi să schimbi în banda 1 pentru a ieși. Hai să vedem. Mergem într-un sens giratoriu mic să vedem dacă ajutăm fluența traficului. Intru direct în banda 2, semnalizez dreapta, mașina roșie care intră vede că nu ne vom intersecta și își continuă intrarea în sensul giratoriu, iar eu schimb banda 2 cu banda 1 și ies. A fost greu? Același sens giratoriu mic, din altă perspectivă, dar de data asta voi utiliza a treia ieșire. Intru direct în banda 2, ajung la a treia intersecție, semnalizez dreapta, schimb banda 2 cu banda 1 și ies. Altă perspectivă. De data aceasta voi utiliza a șaptea ieșire. Intru direct în banda 2. Cu o intersecție înainte de ieșire semnalizez dreapta, schimb banda 2 cu banda 1 și ies. Pentru unii, semnalizarea la stânga e ruptă din rai. Fraților, considerați că plătiți curentul pentru semnalizare. Nu poți semnaliza la stânga când tu virezi la dreapta. Mai apoi, tu ești pe drumul principal în curbă și semnalizezi stânga când te intersectezi cu drumuri secundare pe partea dreaptă? Serios? Curbele nu se semnalizează. Nici la stânga, nici la dreapta. Dar, cum ne ajută, nici nu strică. Hai să ne amintim ce am spus în primul episod. Sensul giratoriu este un nod rutier rapid, adică este fluent, nu un circuit de viteză, doar urmăm o rută optimă, astfel încât să nu blocăm sensul giratoriu. Dacă vrei să părăsești sensul giratoriu la prima ieșire, atunci intri în sensul giratoriu de pe prima bandă, semnalizezi dreapta și ieși pe prima ieșire. Dacă vrei să părăsești sensul giratoriu la a doua ieșire, atunci intri în sensul giratoriu de pe a doua bandă, semnalizezi dreapta, după prima intersecție schimbi banda, pentru că nu poți ieși de pe banda a doua și părăsești sensul giratoriu la a doua ieșire. Dacă vrei să părăsești sensul giratoriu la a treia ieșire, atunci intri în sensul giratoriu de pe a doua bandă, după a doua intersecție semnalizezi dreapta, schimbi banda și părăsești sensul giratoriu la a treia ieșire.
La fel vei proceda și dacă vrei să ieși din sensul giratoriu la a patra, a cincea sau a șasea ieșire. Intri în sensul giratoriu de pe a doua bandă, cu o intersecție înainte de ieșire semnalizezi dreapta și schimbi banda, apoi părăsești sensul giratoriu la prima ieșire. Dacă vei utiliza a doua bandă pentru a parcurge tot sensul giratoriu, banda 1 va rămâne liberă pentru cei ce intră în sensul giratoriu și doresc să-l părăsească la prima ieșire. Utilizează banda 1 doar pentru ieșire, așa cum utilizezi banda de decelerare pentru ieșirea din autostradă. În acest fel, nu blochezi nici intrările pentru ieșirea la prima, nici pe cei care au intrat corect în banda a doua și vor să utilizeze corect banda 1 pentru ieșire. Doar în acest mod, sensul giratoriu va rămâne un nod de trafic fluent. Dacă eliminăm opririle, eliminăm conflictele cu risc de accident, eliminăm blocajele și orele pierdute în trafic. Imaginează-ți aceste marcaje și păstrează-le în minte. Acestea îți vor arăta traseele optime de urmat, fără a bloca sensul giratoriu. Nu te aștepta ca autoritățile să facă ceva, pentru că știm competența funcționarului român. Ai putea să trimiți link-urile acestor video la primărie, la administrația străzilor, dar eu cred că ei nu sunt de pe malul ăsta. Apropo, intrarea se face de pe malul drept sau malul stâng? Dar ieșirea. În fine, nu te certa cu proștii pe care îi întâlnești în sensul girator. Doar întreabă pe cei nervoși cu care intri în conflict dacă au acces la YouTube și spune-le să caute secretele sensului giratoriu. Poate vor învăța și ei ceva. Atâta timp cât legislația nu are prevederi clare și distincte cu privire la circulația în sensul giratoriu cu două sau mai multe benzi, se aplică regula generală cu privire la încadrarea pe benzi. Nu este ilegal să ocolești sensul de 1000 de ori pe banda întâi, dar este incorect din punct de vedere al dinamicii și fluidității. Dacă nu vei respecta logica acestui video, atunci vei bloca atât pe cei care vor să intre și să iasă pe prima ieșire, cât și pe cei care au intrat logic în banda 2 și vor să iasă corect din banda 1. V-am promis o poveste cu linia continuă. Era prin anii 96, 97, 98 sau 99. Comuna Garoafa, județul Vrancea, situată pe DN2 sau European 85, prima localitate de după Focșani spre Bacău. Nu era nici linie continuă și nici depășirea interzisă. Însă era un șef de post, singurul polițist cu grad de maestru militar pe care l-am văzut vreodată. Ei bine, în acea perioadă tranzitam satul sau comuna de 2 ori în fiecare săptămână, o dată într-un sens, a 2 ori în celălalt sens, iar șeful de post mă oprea de fiecare dată pentru că circulam cu farurile aprinse chiar și ziua. Mă oprise de atâtea ori încât cred că îmi știa și seria de la permis, și de la asigurare, și de la șasiu, și numărul de la pantofi, însă nu avea niciun motiv să mă amendeze. Deja aveam o relație cu el. Ne cunoșteam, făceam glume, îl mai luam la mișto, iar el îmi promitea că într-o zi mă va prinde cu ceva. Cum să fac să scap de moșul ăsta? Că pierdeam câte o jumătate de oră stând la taclale cu el. Și ce-mi vine în minte? Îi spun că dacă vrea să facă bănuți, să tragă o linie continuă în tot satul și în felul ăsta cineva va trece peste linia continuă și va putea da amenzi. Sau să-și ia și el de berică. Nu vă spun că maxim 2-3 săptămâni la Garoafa a apărut linia continuă, aproape de la un capăt la altul al satului. Și surpriză, șeful de post nu mă mai oprea. Încetineam, ne salutam, dar asta era tot. Scăpasem cumva de moșul ăsta. După câteva luni, eram grăbit, vorbeam la telefon, neatent și am depășit o rablă, care parcă mergea intenționat cu viteză redusă. În secunda 2, șeful de post a sărit pe carosabil, semnal regulamentar și m-a tras pe dreapta. Bucuros! Am deschis geamul și prima remarcă a fost: vezi că te-am prins cu ceva? Și am început amândoi să râdem, deși el susținea că mi-a permis-o, ci că doar pentru 30 de zile, că ne cunoaștem. A trebuit să duc muncă de lămurire cu el, să explic că pentru depășirea liniei continue e suficient de o bere, nici de cum de reținerea și suspendarea permisului. În final a înțeles că mai trebuiau și indicatoare de depășire interzisă. A fost foarte mirat de chestiunea asta, afirmând că el deja a luat o grămadă de permise. I-am lăsat de o bere și după câteva săptămâni, ce să vezi, indicatoare cu depășirea interzisă la Garoafa. Acum trageți voi concluzia cum se fac și se desfac liniile continue, indicatoarele puse la plăsneală sau alte interdicții pentru ciubuc. Deși povestea e reală,
e posibil să fi fost doar o pură coincidență. Trageți voi concluziile. Pentru cei la care neuronul s-a blocat, hai cu comentariile. Abonați-vă și faceți click pe clopoțel, pentru că mi-am propus să iau rând pe rând canalele instructorilor tâmpiți, a milițienilor youtuberi și să vă arăt cât de proști sunt. Voi încerca să vă arăt logica situațiilor din trafic pentru a nu ajunge nici victime, nici vinovați. Dați un share prietenilor, dar mai ales polițiștilor și instructorilor pe care îi cunoașteți, că poate așa le punem în mișcare neuronul. Un polițist care știe altfel, sfidând logica, vă va scrie procesul verbal și veți avea de pierdut timp și bani prin instanțe pentru a anula o prostie. Vezi pe canal cum să intri corect în autostradă, pentru că acolo accidentele pot fi mortale și în curând am să vă povestesc despre cea mai tâmpită regulă de circulație din toate timpurile. Prioritatea de dreapta. Da, pământul e rotund și se mișcă.